Hei, Docio, eu sunt sora OG8. Astăzi o să facem tipul de ponei la grădiniță. Și am nevoie o clipă azi. Și vă o vizionare plăcută. Tipul 1, cei care o ia îi vrea să duce acasă. Și nu vrea la grădiniță, doar acasă. Și să plânge. Mama trebuie să mă duc să merg la servici și tu să fii cu mine la grădiniță, da? Da, mamă, da. Nu, eu vreau să stau cu tine. Nu vreau, că eu mă duc să merg la servici. Dar eu nu vreau eu vreau să stau cu tine. Nu vreau, eu plec. Mami, nu vreau. Eu vreau să stau cu tine. Nu e cu minte. Da, nu este cu minte. Eu mă duc. Pa, copii. Mami! Mami! Așteaptă-mă! Mami! Mami, așteaptă-mă! Please! Au! De ce mă iei pe mine? Pentru că eu vreau pe tine. Nu vreau și eu plec. Timpul 2. Cei care nu scrie. Și nu scrie ceva, doar să colorează. Bună dimineața, copii! Bună dimineața, doamnă! Trebuie să facem lecțiile. Hai, ia. Și trebuie să faci lecțiile până să face pauză. Da, doamnă. Eu nu vreau să scriu. Adică trebuie să colorez. După 5 minute. Ați terminat, copii? Da. Bine. Tu arăți. Ok. Hei, trebuiai să faci lecțiile, nu să colorezi. Scuze. O sun pe mama ta. Alo? Mama? Da. Copilul nu este cu minte. Dacă tot sunt mama ei și nu să scrie că s-a colorat. Pa. O să vine ca să-i te ia pe tine. Și copiii să iei. De ce? O să fac lecțiile. Da. Bine, tu stai aici. Eu sunt mama să vine. Nu! Hai că am venit. Tot să mă duc acasă. Bine. Continuăm, copii. Acum să scrii pe lecțiile astea. Ok. Da. De ce să duci acasă? Tu nu scrii nimic și ai colorat? Scuze, mama. Tu ești împământat. Tu te duci în cameră. Iar dacă ți-a plăcut, nu uita să dați like. Pa!